Salutare lume tuturor! Salutare lume tuturor! Da, am făcut și salutare lume! Eu sunt Mario și m-am gândit să fac o nouă serie de Minecraft. Voi îmi spuneți teme și eu trebuie să le construiesc pe o lume numită Build Map. Da, am ales eu deja prima temă și m-am gândit să fac un tort, nu știu de ce. Și hai să trecem la treabă. Punem totul aici să vedem cum arată. Deci pe aici s-ar venit. Nu. Ei, fac în felul meu, nu. Nu galben. Să fac un tort de ciocolată. Da. Îl fac un tort din lână. Ați mai văzut vreodată tort din lână? N-are cum să nu existe tort din lână. Lumea. Că să prost să fii, e prost să fii să faci un tort din lână. Dar pentru că este Minecraft, e Minecraft. Și aici e Minecraft. Am mai gândit puțin și o să fac episoade Five Nights at Freddy's, dar cu setarea mult. Mi-e prea frică. Mie să nu-ți dau aia jumpscare și scary, creepy. Trebuie să conjurăm tot. Știu eu cum să fac să arate tort. Sau știi ce? Nu fac eu tort, că nu iese bine. Mai bine m-am gândit și voi face un robot. Mă îndepărteze. Să fac un robot, eu zic că e mai bine. O să-l fac din fier. Că nu știu, am așa o idee. Ieși de tine și facem astea pentru tale și asta am nevoie. Hai să începem. Nu s-aude. Face un robot puțin mai mic. E destul de așa. Sper că e bine așa. Este bine. Ce greu e Minecraft, tabletă, nu știu. Înainte pe cealaltă tabletă construiam bine, acum pe asta, nu știu, parcă nu mai este obișnuit să joc. Mai e de 3, mă. Ok, îl facem de 3. Asta e. Facem de 3. Este de 3. Facem un mare. Cum este?
Ce? Bine. O și-o cuvinte la nimerea acum. O să îmi creez și o pagină de Facebook pe la 10 abonați. Cred și la cei 10 abonați. La 100 de abonați voi face, dacă o să ajung eu până acolo, pe cine știe, poate o să ajung, cred că maximul ar fi 1000 de abonați, nu cred. Dar dacă o să fac gaming pe calculator, am șanse mari. Un abonat sigur îi fac pe... pe calculator nu știu cum să spun, e mai... să joc mai multe jocuri. Dar... din vreme ce n-am jocuri, să mai îmi blindez eu calculatorul. Bine, pot să filmez pe el, dar... încă nu, vreau să mi-l fac mult mai bun. Fie mult mai bun. Să fugă jocurile pe el. Îi fac eu mâinile mai târziu. Și m-am gândit că seria asta poate să-mi aducă mai mulți abonați, că e mult mai interesantă, nu știu, mie pare chiar tare. Această serie. Trebuie să mai vorbesc și eu, că sunt cam mut. De asta am făcut să arăt ca... în fine, nu contează. Să-i facem mâinile. Astea sunt 1, 2, 3, 4. Să fac de 5. 3, 4, 5. 1, 2, 3, așa. Aproximativ bine. Aici. Se face noapte. Arată cam nașpa. O să-și fac chestii. Hai să-i pun în ochii. Bă, stai. Serios. Dar chiar este bine. Cum să fac? Cura. Să-i fac o antenă, dar din ce să-i fac o antenă? Nu știu. Hai că îi fac. Arată cam nașpa antena. Ne arată nașpa antena. Nu-i fac nicio antenă, nu-i tot. Și cam atât și... Doamne, cât de prost sunt. Doamne, Doamne. Am greșit partea, serios.
Hai că se o rezolvare imediat. Doamne, serios, Mario. Serios. Ia stai să vedem. Parcă arată mai bine așa. Parcă. Vreau să-i mai fac câteva detalii. Băi, și cam atât și cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și dați o temă. Eu o voi alege pe una mai ușoară care cred că o pot construi și da, hai. Salut!